tutorial voi face și pentru cei care poate au trecut de primii pași. Ce vă poate salva este... Are un rol foarte important ambreiajul. În momentul în care îi dai ambreiaj, practic ea când urcă îi scad turele și îți rămâne tot pe powerband-ul să... Bună ziua, prieteni! Este primul vlog după anul nou. E o zi foarte nasoală, așa ca și aspect, dar ca și vibe eu zic că e bună, că eu chiar am chef să mă dau. Sper că ați sărbătorit cu bine, v-ați distrat, că acum este momentul să învățăm cu toții să ne dăm pe roată. Astăzi voi filma cum să te dai pe roată, explicativ pentru toată lumea, pentru toți oamenii care vor să învețe. Și voi explica pas cu pas exact ce aveți de făcut. De la cum să îi dai ambreiaj, cum să o ridici, cum să mergi, cum să o ții, cum să frânezi, tot. Sper că vă va ajuta în viitor și că va fi ok. Și m-am gândit să-l postez acum după anul nou, pentru că este 2026 și tu încă nu știi să faci wheelie. Așa că urcă-te pe motoretă și dă-i pice, că e cazul să înveți. Râd fetele de tine că nu știi să faci wheelie, ești nebun. Ca să vă fac o mică introducere, ambreiaj, frână. Bine, ăsta e un power wheelie, noi nu vrem să facem power wheelie, dar ați prins ideea. Wheelie-ul ideal este în momentul în care o duci la punctul de balans, iar motoreta nu se mai chinuie să meargă practic pe o roată, nu mai tragi de ea niciun fel și cam ăla ar fi punctul ideal, cam așa. Ăsta ar fi aici undeva, puțin mai sus, dar ați înțeles ideea. Așa cum v-am zis că vom începe wheelie tutorialul. În primul rând vreau să știți că e bine să vă echipați full înainte să încercați, pentru că sunt riscuri foarte mari de a cădea. După care cel mai important lucru înainte să înveți să o ridici este frâna spate. Întotdeauna trebuie să avem piciorul peste frâna spate. Când ții piciorul, e bine să ții... Bă, dar mai rumă, dă-te în pula mea! Bă, da, bă, cât am stat acolo, nu te dădeai, mă, când mă pun să vorbesc, atunci te dai coaie. Ești incredibil. Fie el cireașa de pe căcat. Are 1-0 KTM. Bun, deci stai, a fost bună aia. Așa. Ești căcat mare asta. Ăsta nu-i trebuie cireaș, îi trebuie un măr de la... Așa. Așa, am revenit cu wheelie tutorial după cum am spus. Și înainte să încercați, în primul rând să găsiți o zonă unde e închis și nu sunt mașini, pentru că e posibil... Bă, coaie, dar la face să-mi bag pula în gurată.
Haideți. Așa, am revenit cu Willy tutorialul, cum v-am spus. Primul pas este să găsiți un loc unde să vă dați fără să fie mașini în jur, pentru că e posibil să cădeți și riscați foarte mult dacă sunt mașini în jur. Și echipamentul complet, iarăși este necesar, pentru că vă puteți lovi. Și după toate astea, ca să începem, primul pas și cel mai important care vă poate salva este... Unu, nu încercați Willy dacă aveți autism. Așa. Exact. Așa. Bun. Deci, primul pas este frâna în spate. Este un reflex pe care îl veți învăța în timp. Este important să țineți întotdeauna acoperită frâna în spate și la început vă recomand să o țineți puțin apăsată, pentru că în așa fel ați putea să scădeți șansele de a cădea pe spate. E mult mai ușor dacă o ții deja puțin apăsată să o dai peste cap. Poziția pe motocicletă. Niciodată nu stăm cu fundul aici în față, nu stăm la jumate, întotdeauna spre spatele motocicletei, pentru că trebuie ca piciorul, în momentul în care ai piciorul pe frână, să formeze un unghi de 90 de grade. Este foarte important, gândiți-vă, dacă ai sta aici, e foarte greu să calci frâna, așa, aici ai și centru de greutate pe spate, pentru mersul pe roată și e și mult mai lejer să calci frâna pentru că îți permite piciorul. Așa. Următorul pas pe care o să vi-l arăt din mers, dar vreau să vă explic puțin fenomenul acum, este ridicatul motocicletei cu ambreiaj. Evitați să mai ridicați motocicletele din Power Wheelie, pentru că riscați foarte mult să loviți powerband-ul și să vă dea pe spate sau, cum să vă zic, ăla nu e un wheelie real să faci power wheelie. Are un rol foarte important ambreiajul. În momentul în care îi dai ambreiaj, practic, ea când urcă, îi scad turele și îți rămâne tot pe powerband-ul să o ții sus. Dacă o ridici din power, deja turele sunt sus și practic se termină turele. Bun, 2. Ideea cu ambreiajul pentru cine conduce mașini este același principiu ca plecatul cu scârzi la semafor. Ați observat că țineți ambreiajul la mașină, îl patinați și când pleacă cu scârzi vă dă așa un impuls din spate. Exact același principiu e și aici. Tragi ambreiajul, îl patinezi, când bagi mâna în accelerație se întinde lanțul și în momentul ăla ridică motocicleta. Chestia asta cu ambreiajul este la început puțin catchy de prins, pentru că de multe ori ți se pare că ai dat ambreiaj, dar de fapt n-ai dat și o să vă învăț cum să vedeți dacă ai dat ambreiaj și cum să dați ambreiaj mai exact. Și revenim de pe cască. Bun, și acum haideți să începem tutorialul practic. Începeți cu o viteză relativ mică, deci primii pași pe care trebuie să-i faceți. Nu cu a întâia, depinde ce motocicletă aveți și cât de puternică e, dar cum e la mine 450, aș evita întâia pentru că e brutală, aș începe cu a doua, așa, deci îi tragem ambreiajul, accelerăm și în timp ce accelerăm patinăm ambreiajul. Este un sunet specific pe care îl face motoreta când îi dai ambreiaj și o să vă arăt imediat. Acum să reluăm, deci fundul în spate, verificăm piciorul să fie pe frână, așa, ținem puțin apăsată frâna și pentru început încercați doar să ridicați motocicleta cu ambreiaj. Să facem broscuțe. Practic primul pas sunt broscuțele, de ce? Te învață să o ridici cu ambreiaj și te învață să o pui jos cu frâna.
practic nu vreau să ridicați motocicleta și să luați mâna din gaz să se lase jos, vreau să ridicați motocicleta și când ați ridicat-o să-i călcați frâna să o puneți jos. Așa se formează reflexul închis al frânei spate și vă va ajuta mai încolo când veți învăța să o țineți. Bun, cu ambreiajul repetăm procesul, tragem ambreiajul, accelerăm în timp ce patinăm ambreiajul și frână, da? Și frână. Și frână. În acest tutorial voi face și pentru cei care poate au trecut de primii pași și vor să învețe să o țină sau să schimbe în mers și arăt mai multe tipsuri. Așa. În primul rând, ca să o duci mai sus, trebuie să exersezi constant, deci e cel mai important lucru, exercițiu. Exercițiu constant și al frânei și al ridicatului cu ambreiaj este necesar. După care, dacă ați trecut de broscuțe și începe să o duceți sus, frâna, aici e un power wheelie, da? Care practic este primul pas de a merge puțin cu ea așa. O ridicați cât să vedeți cu ochii peste motocicletă, cam așa e power wheelie-ul, pentru că la wheelie-ul normal nu vezi în față, trebuie să te uiți prin lateral. E primul semn că e power wheelie dacă vezi în față. Așa. Și sunteți atenți la frâna în spate și încercați să îi dați. Da? Întotdeauna o puneți jos cu frâna în spate. Deci e cel mai important lucru. Rețineți frâna în spate. Eu m-am trântit de o groază de ori până să învăț frâna în spate. Deci nu vă recomand să faceți ca mine. Bun. Acum, practic ăsta este tot pasul de a învăța să te dai pe o roată. Deci să nu uităm poziția în spate, piciorul pe frână, ambreiaj și gaz. Să zicem că ați învățat să o ridicați și nu puteți să mergeți mai întins pentru că vreți să schimbați și nu știți cum. Normal și de drept, majoritatea nu trag ambreiajul când schimbă viteza, o pur și simplu ridică de schimbător. Eu unul, sincer, m-am obișnuit să trag ambreiajul, că e o chestie foarte rapidă, adică nu mă încurcă. Și este un prag acolo, adică când ajungi și simți că este capătul vitezei și vrei să schimbi, iei o secundă mâna din gaz, ai ridicat și bagi al mâna în gaz. Este o chestie care tot așa necesită puțin exercițiu. Încercați să nu țineți mâna constant în gaz pentru că în primul rând, dacă țineți mâna constant în gaz, nu o să schimbe dacă n-ai quick shifter fără ambreiaj. Și dacă îi dai cu ambreiaj și tu ai ține mâna constant în gaz și ridici mâna de pe ambreiaj, vă dați seama ce se întâmplă. Vă lovește power band-ul și vă aruncă pe spate. Deci îl iei o secundă mâna din gaz, vă arăt imediat. Deci am ridicat-o cu a treia. Da? Schimba a patra. Da? Se și aude când schimb. Este foarte ușor să schimbați, doar să țineți minte să nu țineți mâna constant în gaz dacă îi trageți ambreiajul, că vă aruncă pe spate. Și în caz că ați încercat și n-ați reușit să schimbați în mers, probabil că este tot că țineți mâna în gaz și n-aveți quick shifter și nu puteți să trageți de schimbător. Bun. Și a treia parte, să zicem că faci power wheelie foarte bine și vrei să înveți să o duci mai sus. Când treci de power wheelie și încerci să o duci mai sus spre balans sau la balans, problema este că e senzația aia foarte ciudată că ești pe spate cu ea, pe care la fel trebuie să o exersezi și să treci peste frica asta că o să cazi. Dacă faci toți pașii ăștia de a învăța frâna, broscuțe, după care un power wheelie, după înveți să schimbi și mereu cu frâna, ții frâna și o pui mereu jos cu frâna și ești sigur pe tine că
că e frâna în spate bine învățată, poți să te duci mai sus cu ea. Practic, în momentul în care îi dai ambreiaj, o ridici la un punct și îi mai dai puțin gaz până se pune sus. Nu o să vedeți în față, vă uitați până lateral, ceea ce e poate puțin scary atunci pe moment, dar stați liniștiți, este ok. Ca să vă arăt mai exact, eu o ridic cu a treia, da? Piciorul pe frână, aici e practic punctul de sus, punctul de balans și este ușor de învățat. Ce? La teren acolo, la motocross. Hai! Auzi? Dar te oprim să faci ăla. Bun. Și acum, ca să vă arăt iarăși cu balansul. Deci o duci sus, frână și o pui jos. Deci întotdeauna piciorul pe frână, pentru că frâna e singura care te salvează. O luați din aproape în aproape, asta e cel mai important. Nu vă pune nimeni să vă duceți direct la balans din prima. O luați ușor, ușor și ajungeți și sus cu ea. Dacă vă duceți prea sus, frână și punct, nu trebuie să vă fie frică să vă dați jos de pe ea. Asta e un alt lucru important. Dacă simți că ești prea pe spate, primul pas în a reacționa e să cazi frâna în spate, nu să dai picioarele jos de pe ea sau să încerci să te arunci de pe ea. Practic nu poți salva nimic dacă te arunci de pe ea sau dacă dai piciorul jos de pe frână. Asta e o mare greșeală pe care o fac mulți și eu am făcut-o, recunosc, la început. O ridicam, o duceam pe spate și când simțeam că e prea pe spate, dădeam picioarele jos de pe scărițe. O să vă las chiar și filmuleț și poză cu mine când am căzut și în momentul în care cădeam și așa. Și o să vedeți despre ce vorbesc. Niciodată nu dați piciorul jos de pe scăriță. Frâna este cel mai bun prieten al nostru la wheelie, da? Bun, și acum, cu toate astea, haideți să repetăm procesul. Da? Nu e nimic scary, o luați din aproape în aproape și veți învăța. Și țineți minte să găsiți locuri în care nu e nimeni ca să puteți să le exersați. Stați liniștiți, nu este niciun fel de problemă și dacă cădeți nu trebuie să vă timorați, se întâmplă, toată lumea cade, până și cei mai buni cad, așa că nu vă fie frică, vă echipați, vă găsiți un loc safe și îi dați drumul, pentru că e 2026 și tu încă nu știi să faci wheelie. E 2026, te-ai uitat la videoclip și ai învățat să mergi pe o roată, dar totuși nu fuți? Îți spun eu de ce. Pentru că îți lipsesc cele mai fresh accesorii din 2026 în materie vestimentară pentru motociclete, și anume vestele Bike Life. Vestele Bike Life care momentan sunt în două variante, cu două citate diferite, dar în curând vor ieși mai multe variante. Iar dacă te gândești la mărimi, e one size, care se reglează atât la nivelul umerilor cât și la nivelul abdomenului, deci vine pe orice corp, orice înălțime, și poți să-mi lași mesaje pentru ele atât în DM, în Instagram, TikTok, YouTube.